Bună, astăzi o să vă arăt cum puteți să rezolvați chestia asta cu ecranul, adică când filmați să nu vă meargă. De exemplu, voi când apăsați aici pe plus și dați Display Capture, o să vă arată așa, ecranul negru, vedeți? Și ca să rezolvați chestia asta, dați afară, vă duceți pe ecranul ăsta și apăsați click dreapta și dați pe Nvidia Control Panel, cum ar veni. Așa. Așteptați. O să vă deschide asta. Dați pe Manage 3D Settings. Așteptați puțin. De la Global Settings dați la Program Settings. Așteptați un pic pentru că e mai multe de astea aici. Așteptați să se încarce. Și aici o să vă arate altă aplicație. Dați aici pe chestia asta și apăsați OBS Studio Bio 64-bit OBS 64.exe. Dați aici, o să vă arate aici. O să vă arate la chestia asta. Dați pe Integrate Graphics. Și după aia o să vină așa. După aia dați Apply. Dar că eu l-am deja. Așteptați un pic și după aia îl dați afară. Pur și simplu era așa de ușor și cam asta a fost tutorialul, ce să mai zic. Cam atât a fost cu acest episod, nu uitați să dați like, să vă abonați și noi ne auzim data viitoare. Pa!